Salutare dragilor, suntem pe 19 ianuarie, ora 14:30. După vreo câțiva kilometri făcuți cu bicicleta m-am încălzit și cum sunt 21 de grade la soare, m-am gândit să mă și răcoresc și totodată să-mi iau doza de imunizare, de vaccin antigripal natural, cu o baie în lac și o să vedem imediat cât are apa. Am făcut și ieri, baia avea 3 grade Celsius, hai să vedem cât are acum. Așadar, să luăm termometrul din apa lacului, unde o să fac baie și astăzi. Uite, și un melc drăguț. A fost un melc drăguț aici. Deci, apa are astăzi, s-a mai încălzit, cam spre 5 grade. Deci putem spune că avem o apă ciorbă. O să fac baie imediat și o să vă spun impresiile de după această baie de astăzi. Pe curând! Dragilor, tocmai sunt la finalul unei băi de vreo 12 minute. Cum vă spuneam, apa vreo 5 grade Celsius, bate vântul, așa cum vedeți, sunt mici unduiri ale apei, dar e super, deja m-am obișnuit, nici nu mai simt la fel furnicături la mâini și la picioare când intru în apă. Asta înseamnă să faci constant baie în apă rece. Am fost și ieri, am fost și astăzi, probabil voi veni și mâine. Acum, stând în apă, parcă nici nu mai simt deloc frigul. M-am obișnuit și așa se și întâmplă. Dincolo de toate, când intri în apă rece, trebuie să o faci conștient, să accepti frigul, să accepti apa rece și să nu te sperii, pentru că până la urmă tu intri în apa rece, tu te duci spre frig, nu trebuie să intri în panică. Iar asta te ajută ulterior să gestionezi tot felul de situații de stres. Vă mulțumesc pentru că ați fost alături de mine și astăzi și dacă ați început să experimentați și voi băile reci, dușuri reci, puteți face doar un duș rece pe zi, nu trebuie să intrați în apă de 3, 4, 5 grade Celsius. Puteți să-mi scrieți ce senzații aveți, cum v-ați simțit și ținem aproape. O să revin și cu alte filmulețe în care o să vă povestesc și care sunt procedurile de încălzire după o baie în apă rece. Pe curând, toate cele bune! La revedere!